Admiterea la facultăți este pe ultima sută de metri. Tinerii care vor să urmeze o facultate mai au la dispoziție o singură zi pentru a depune dosarele. Absolvenții liceelor vor concura pentru aproape 9.000 de locuri cu finanțare de la buget. În schimb, la Academia de Administrare Publică, admiterea se va încheia în data de 7 august. Irina Baran activează în calitate de profesor la Liceul Teoretic Liviu Deleanu din capitală. Ea susține că a decis să facă masteratul la specialitatea administrare publică pentru a cunoaște bucătăria acestei meserii. Vreau să fac masterat în administrare publică, să devin un funcționar public competent. Din copilărie am un activism civic și deja la anii aceștia am considerat că nu e de ajuns să scrii scrisori și cereri la primărie, dar trebuie să cunoști toată bucătăria ce ține de administrare publică. În acest an, din cauza pandemiei de COVID, admiterea se petrece preponderent în format online. Instituțiile de învățământ superior permit însă celor care nu pot depune dosarele online să o facă cu prezență fizică. M-a motivat soțul că e cursul 2 la masterat și vreau să fac și eu. Și la serviciu am aflat multe lucruri și vreau să dezvolt abilitatea asta de a cunoaște managementul. Dacă la universități mâine este ultima zi de depunere a dosarelor, la Academia de Administrare Publică procesul se va încheia în data de 7 august. Dacă să ne referim la cifrele care le avem atestate la ziua de astăzi, deci să avem cam 100 de dosare depuse. Bineînțeles că majoritatea din ele sunt la buget, dar în contextul unui concurs care îl facem, deci și respectiv completării listei pentru buget, deci o parte din aceste persoane, bineînțeles că acceptă să rămână să învețe mai departe în bază de contract.